Zic bai după ce ies din pușcărie, vă arăt pe toți bani, vă suc la toți bani. Nici o pula nu mai scapă de mine, să moară familia mea dacă te mint. Bă, dați pulile încoace, am exersat la pușcărie. Bă, pulile încoace, vi le sug în neștire. Am fost condamnat 10 ani că-mi vândut muie, dar partea bună e că sunt pulii la pușcărie. Îmi place pula și muia de pușcărie. Nu las firmituri sub pula la gardenii. Trag pulii cum îi trasă Sania de Randy. Eu trezesc pulile, nu le culc. Dați-mă să ies din pușcărie, vă sug alfabetic cu sălbăticie. Când o iau în gând mă simt plin de energie. Ce fericire, ce fericire. Mi-a zis avocatul să nu mai vorbesc așa. Dă-l în pula mea de avocat, că nu nimeni nu stă în calea fericirii. Eu și pula, câinele și osul. Adă dosul băvere, adă dosul vere, adă dosul băvere, adă dosul vere, spargă osul vere. Spargă osul vere. Ascultă vere ce zic eu. Trag din pulă cum suși tu din Danonino. Așa cum pământul se învârte în jurul acșe proprii, așa învârt și eu din pulă în locuri improprii. Deocamdată aceste bărbăți la de distanță. Pun gura pe pulă cum pui tu în băi faianță. Jur pe viața mea, mamă, că unde e o etapă. Îmi prind și avocatul și nici ăla nu scapă. Adă dosul băvere,